Uzi, vii e încă acolo. Trebuie să o salvăm. Rapid. En, încetează. Eu n-am putut să o convic. Îmi pare rău, En. Oh, e regulă, Uzi. Nu am vrut să te supări. Ajunge, En. E suficient decât rănești mulți oameni. Ușurești și respiri adânc și trebuie să explici adevărul dificil și miciuni diferite ai acestui adevăr. Ce? Ce să N? Uzi, știi că Vi mi-a spus că trebuie să ai încredere în tine în modul dificil? Oh, ce vrei să spui în legătură cu... Nimic! Ea a spus că trebuie să nu te rănești. Bine? Rănește pe mine? Planeta a fost explodată de ultima ucigașă și oamenii au murit. Dificile sunt foarte scurte decât îmi amintesc de soțul meu și toată povestea atât de prost. Oprește-te. Și trebuie să mergem după munca mea, să găsim slujba dificilă. Ha! Nori! Vreau să-i spun lui Uzi ce simt. Ce nașpa! Trebuie să asculți mama! Au, ești atât de nesăbuită și nesimțită, domnișoară. Ahahaha. Uzi, ce faci? Începe să mă enerveze chestia aia. E mama ta, ce? Ia!